Nu știu ce s-a întâmplat astăzi, dar parcă a trecut ziua pe lângă mine. A fost o zi în care am făcut doar strictul necesar și nimic mai mult. Am și dormit o serie, acum m-am machiat și am zis ok, hai să filmez niște reel-uri. Da, până la urmă nu cred că o să mai filmez niciun reel, pentru că nu am starea necesară și e ok să avem și astfel de zile. Dar știți ce o să fac? O să aleg câteva ținute și o să alegem ținutele împreună. Și cu ocazia asta vă arăt și ce mi-am cumpărat din Japonia pe la spatele vostru, că sunt multe haine de toamnă-iarnă pe care încă n-ați avut ocazia să le vedeți. Mira e la ea în cameră, se uită la Netflix, are o oră de Netflix pe zi și încercăm să-i punem doar în limba japoneză ca să aibă contact și cu japoneza, pentru că noi în casă vorbim în engleză, la școală vorbește în română și japoneza doar când se aude cu Baba-chan la telefon, cam atât. Și pentru a avea Netflix-ul în japoneză, ne conectăm la VPN. Punem VPN-ul pe Japonia și apoi pe Netflix avem toate desenele animate în limba japoneză, avem parte și de seriale care nu sunt la noi și așa mai departe. Eu mă mai conectez și pe US, că sunt multe episoade care apar mai repede aici decât în România, asta așa ca un mic hack. Și cei de la Surfshark oferă servicii de VPN atât pe laptop cât și pe tabletă, pe telefon, pe televizor. Te poți conecta de oriunde și poți avea acces la acest serviciu. Plus, dacă folosiți codul EA, aveți 3 luni gratuite și o reducere de 83% pentru restul lunilor și în 30 de zile de la cumpărare, abonamentul poate fi închis gratuit. Gen, puteți să-i dați o șansă și dacă nu vă place, îl închideți și aia e, nu vă pierdeți banii. Și puteți să vă adăugați și alți membri ai familiei la abonamentul Surfshark. Și hai să ne ridicăm, să ne uităm la haine, să facem ținute și mâine să mă pun eu pe filmat. Vreau să postez niște miniserii pe Instagram și vreau să mă țin de ele. Și pentru a mă ține de ele o să-mi fac un program de postate, așa cum am făcut și cu YouTube-ul, că până să zic clar că astea sunt zilele mele de postare, postam așa foarte haotic, foarte aleatoriu și nu mă țineam de treabă. Și de când am zis-o mare și tare, de atunci mă țin și sunt aici la program. Așa o să fie și pe Instagram. O să avem 3 zile pe săptămână în care o să postăm. Și în restul zilelor mai aruncăm o poză, poate mai aruncăm un reel, mai vedem. Vreau să fiu mai activă și pe Instagram, pentru că Instagramul este platforma mea de suflet și mă încântă ideea de videoclipuri scurte. O să le punem și aici pe YouTube, că avem shorts și pe YouTube. Eu nu sunt consumatoare de shorts pe YouTube, dar o să fac un canal tot așa separat doar pentru shorts. Dar în principiu, dacă mă urmăriți pe Instagram, le vedeți acolo. Adică nu mai are sens să le căutați, să le vedeți și aici, dar contul ăsta o să-l fac pentru că poate ajunge la alt public, nu? Cam despre asta este vorba. Și cu TikTok-ul vieții nu știu ce o să fac, pentru că pe TikTok trebuie să postezi cantitate, adică ideal ar fi să postezi 3 clipuri pe zi. Așa mi-au spus toți tiktokerii cu care am vorbit și sincer mi-e foarte greu și nu mi-e greu că nu știu, nu am ce să fac, că aș avea ce să fac, dar mi-e foarte greu să-mi rup timp pentru acea platformă. E o platformă care necesită timp. Aș avea nevoie de 2 zile pe săptămână doar pentru asta. Și vă dați seama că mi-e destul de greu să rup 2 zile pe săptămână pentru TikTok. Poate să găsesc o variantă mai rapidă, nu știu ce să zic. O să postez oricum și pe TikTok, trebuie și vreau să cochetez din ce în ce mai mult cu videoclipurile scurte, dar vreau mai întâi să ajung să fiu constantă pe Instagram, iar apoi să mă bag și să mă țin și de o a 3-a platformă. Așa am început să postez pe TikTok, am neglijat Instagramul. Singura platformă pe care am rămas constantă
a fost YouTube-ul. Deci asta e platforma mea numărul 1, aici mă găsiți, nu contează că-s răcită, că-s bolnavă, că-s plecată, sunt aici la program, așa cum am zis, și de acum eu sper să ne vedem foarte des și pe Instagram. Hai să ne uităm la haine. Am scos aici cam tot ce mi-am luat din Japonia, m-am și schimbat pentru că o să vedeți că avem foarte multe perechi de pantaloni în stilul celor pe care îi port acum. Pantalonii ăștia sunt de la Uniqlo, voi ați mai văzut în vlogurile mele anterioare și pe Instagram că m-ați întrebat de ei și sunt niște pantaloni care sunt mega populari pe TikTok. Deci la un moment dat când am mers eu în magazin să-i caut, erau sold out peste tot și ăștia nu sunt fix ăia de erau populari, dar sunt aceeași serie. Asta e varianta de toamnă și sunt oarecum dintr-un material mai grosuț, dar cei de pe TikTok erau dintr-un material mai subțire, dar modelul e fix la fel. Și tricoul de pe mine e de la GU. GU este un brand care aparține de Uniqlo, este un brand cu prețuri foarte mici, un brand în principiu pentru tineret. Cam ăsta este conceptul brandului GU și am zis brand de prea multe ori și tricoul ăsta a fost 300 de ieni, ceea ce înseamnă aproximativ 12 lei și e din bumbac. Și mi-a plăcut atât de mult încât mi-am luat vreo 7. O să vedeți că am găsit și cu flori, pe unele le-am prins și la reduceri, deci ei au serii destul de mari, cu modele în foarte multe culori. Și nu sunt chiar atât de multe haine aici, pentru că am mai avut și haine de vară pe care mi le-am cumpărat de acolo și pe care le-am lăsat acolo, pentru că cu siguranță data viitoare când ne întoarcem în Japonia o să fie din nou primăvară-vară și am zis ok, hai că îmi las garderoba de vară aici ca să știu că am pe ce să pun mâna. Costumul ăsta poartă numele de Samui. Inițial, un costum pentru muncitori, deci el pentru asta a fost oarecum făcut și folosit, dar apoi s-a transformat în haine de casă. Dar mie mi-a plăcut atât de mult încât am zis ok, o să-l iau și o să-l port pe afară. Și chiar îl întrebam pe Taiga, ți-e rușine cu mine îmbrăcat așa? Și Taiga râdea de mine, zici că lucrezi la un restaurant. Zic da, dar tot îmi place. Mi-a plăcut și modelul, acest motiv japonez și bineînțeles că piesele astea merg purtate și individual. De exemplu, pot să iau doar topul de la set cu pantalonii pe care i-am acum pe mine sau pot să pun pantalonii cu un cardigan oversized și un crop top și gata, am o ținută super relaxată și tot așa cu ceva bocanci în picioare. Pantalonii sunt la fel un pic largi. Eu, în ultima perioadă și de fapt cred că de câțiva ani am așa obsesia hainelor un pic mai lărguțe decât ar trebui să fie. Până prin anul 2016 purtam skinny jeans și voiam ca toate alea să mă strângă peste tot. Dar apoi stilul meu a fost cumva influențat de stilul japonezilor și acolo hainele sunt în niște linii foarte drepte, fetele își cumpără haine cu o mărime mai mare pentru că ele au și chestia asta că nu vor să-și arate formele. Bineînțeles că și aici diferă de la persoană la persoană. Niște pantaloni verzi, foarte descriptivă sunt. Ideea e că în ultima perioadă eu am obsesia asta pentru verde și pentru portocaliu și pentru combinația de portocaliu cu verde. Ba chiar am și postat un reel cu niște propuneri de ținute cu aceste culori și uite, vă las aici o variantă, pantalonii ăștia cu un plover pe care l-am de vreo 3 ani și chiar port des culorile astea. Și bineînțeles că și rozul nu lipsește din garderoba mea. Ăștia sunt niște pantaloni pe care i-am luat de la GU, care au fost vreo 30 de lei și pe care i-am purtat obsesiv. Ăștia sunt un pic mai mari, ei sunt mărimea L, dar mărimile japoneze sunt mici, pentru că dacă aș fi probat ceva de la Zara, mărimea L, deci nu stăteau pe mine, cădeau, efectiv, nu aveam ce să fac cu ei. Dar ăștia vin exact așa cum îmi doresc eu. Sunt o idee oversized. Mărimea L în Japonia ar veni un un M la noi și mărimea M acolo e un S la noi și S-ul de la ei e un XXS, XS, ceva pe acolo. De aceea am descoperit că pentru mine cel mai bine e să-mi iau mărimea M sau mărimea L, cel puțin pentru perioada asta în care am această fixație și în care mă simt eu mai bine în haine ceva mai largi. Ok, hai să scoatem, că mie că
lovesc microfonul și o să mă auziți așa cu fâșit. Apoi, o altă pereche de pantaloni. Pantalonii ăștia sunt aceiași pantaloni cu cei pe care îi port acum, dar pe gri, și mai aveau în seria asta și o variantă pe albastru, un blou marin. Și mă oftic că nu i-am luat și pe aia, nu știu de ce nu i-am luat. Adevărul e că i-am cumpărat fără să-i probez. Am luat așa și m-am rugat să-mi vină bine. Nu știam exact dacă se iau M sau L, dar ăștia sunt niște pantaloni pe care i-am cumpărat fix cu o zi înainte să plec din Japonia. Am fost cu taiga să mai cumpărăm câteva cadouri și să ne mai uităm și pentru noi. Am zis ok, dacă mai avem nevoie de ceva, acu e momentul, că după aia nu știm când mai ajungem, că om ajunge din nou în iarnă sau că om ajunge la vară sau la primăvară, nu știm. Cert e că anul ăsta taiga nu mai pleacă fără noi, cel puțin eu așa sper. Mai pleci, iubitule? Nu mai pleci, nu? Nu te mai las să pleci. Da, depinde de situație. În principiu sperăm să nu mai plece, dar de data asta eu nu mai am probleme, pot să intru oricând în Japonia pentru că s-a deschis granița, trebuie neapărat să aplic și eu pentru permisul ăla de ședere ca să-mi iasă din grijă. Nu știu de ce n-am făcut-o și acum când am fost am zis o să aplic și ăsta e primul lucru pe care o să-l facem și nu l-am făcut, dar e bine că pot intra cu viză de turist, nu mai trebuie să mă duc pe la ambasadă, aoleo, să fac rost de o viză specială ca să pot să intru în Japonia. Ăștia sunt niște pantaloni pe care i-am luat de la bărbați și pe care i-am probat și care vin oribil pe mine. Stați să-i pun. O să-i port eu cumva, o să le găsesc eu în trebuințare, dar trebuia să-mi iau o mărime mai mică. Că sunt, ce mărime sunt? Stați așa, vă spun ce. Sunt mărimea M. Mărimea M la bărbați ar veni un L, XL la femei. Ăștia sunt pantalonii, zici că sunt în ismene, zici că sunt pantalonii mei de stat prin casă, trebuie să încerc să integrez într-o ținută, cu bocanci, cu un crop top, cu o cămașă oversize deschisă și cu un blazer peste tot așa oversize. Cred că o să arate bine și mă pot juca cu niște accesorii, punem niște accesorii mai feminine ca să avem un contrast. Mi-a plăcut foarte mult culoarea la acești pantaloni și de aceea i-am luat, dar ar fi trebuit să iau mărimea S. Nu m-am gândit că sunt de la bărbați și sunt un pic mai mari, dar aia e. Un plover pe care l-am luat tot așa cu o zi înainte să plec. E în aceeași nuanță cu pantalonii. Avem super combinație deja, dar mi-a plăcut spatele, pentru că l-avem așa deschis. Bine, acum e foarte, foarte strâns, trebuie să las eu un pic mai mult. Și e un item pe care îl văd purtat peste o cămașă. Cred că asta e combinația pe care o să o fac atunci când voi purta această piesă. Apoi, blugi, nu prea mi-am luat seria asta pentru că am tot strâns blugi și am blugi, dar mi-am luat o pereche, tot așa un pic mai mare. Am zis să am ceva cum se poartă acum, cu turul un pic mai lăsat, cu burta la vedere, cu un crop top, cu ceva oversize mare deschis peste și gata ținuta. O să-i pun și pe ăștia pe mine ca să-i vedeți un pic mai bine, dar sunt niște blugi simpli, drepți, fără tăieturi, într-o singură culoare și sunt de la Uniqlo. Blugii de la Uniqlo sunt foarte calitativi și la un preț bun. Am schimbat și tricoul și cu ținuta asta zici că sunt eu din clasa 8-a, dar îmi place ținuta asta pentru că e fresh, e actuală, o pot lua cu niște sneakers și cu o geantă albă și gata, avem ținută. Bine că trebuie să pun și ceva peste ca să nu mor de frig. Mă uitam dacă am ceva aici. Ia să dacă pun haina asta, dar haina asta nu merge cu tricoul pe care l-am acum pe mine. Asta e o haină pe care o am de anul trecut, dar ca să vă faceți o idee. Bun. Așa pe oversized și pe relaxare. Știți ce am uitat să scot? Am uitat să scot fuste. Cred că am 2 fuste. Trebuie să intru să mă uit și în dulapul cu fuste. Hai să vă arăt rapid tricourile. Astea sunt toate la fel. Avem așa, în dungi, că e versatil. Mi-am mai luat un tricou alb de la UUU, nelipsitul meu tricou alb. E de la Uniqlo, e tricoul meu preferat. Cred că am vreo 5 bucăți la mine în dulap și de fiecare dată când ajung în Japonia mai îmi iau încă unul ca să fie. Că am unul pe care l-am pătat, am încă unul care la fel a pățit ceva și tricourile albe, mai ales că ăsta e un tricou care costă cât costă? Vreo 30 de lei, 1000 de ieni și un tricou alb
E un must-have în garderoba noastră și atunci când găsim tricoul alb perfect pentru noi, trebuie să îl ținem acolo și să ne luăm mai multe bucăți, pentru că nu se știe când acel tricou o să dispară de pe piață și apoi iar începem căutarea tricoului perfect. Deci eu am trecut prin multe până mi-am găsit tricoul alb perfect și cred că aveam așa o colecție doar de tricouri albe pe care nu le purtam, pentru că unul era prea transparent, apoi încă unul avea materialul nu știu cum și nu-mi plăcea, apoi nu-mi plăcea gâtul, apoi nu-mi plăcea... E greu să găsești acel tricou care să fie 100% pentru tine. Și tricoul alb de la Uniqlo, acesta de la UU, că ei au și alte tricouri albe, dar ăsta e ce trebuie, are un bumbac foarte grosuț, un material care e mat, dar are un shine în același timp și vine cum trebuie. Adică nici nu se șifonează, nici nu se strânge materialul ciudat la sub braț și așa mai departe. Mai avem un tricou roșu, tot un crop top la 12 lei, încă unul cu flori. Ăsta e dintr-o colaborare cu Paul & Joe și pe ăsta am dat mai puțin de 12 lei. Nu mai știu cât am dat pe el, l-am prins la reducere, era 200 de ieni sau undeva pe acolo. Deci după ce că el era ieftin inițial, au mai băgat și reducere la el și l-am prins la super preț. Dar florile astea parcă nu sunt 100% pe stilul meu, adică sunt destul de greu de integrat în garderoba mea, dar mi-a plăcut mult și mai ales că era din aceeași serie. Uite, astea sunt niște flori mai a la Ea. Nu știu să vă spun de ce simt că tricoul ăsta parcă e mai mult pe stilul meu decât ăsta. Că până la urmă sunt cu flori amândouă. Și mai avem încă un tricou în dungi, varianta pe roșu. Ăsta pe roșu merge purtat și acum. Tricourile în dungi, la fel, sunt nelipsite din garderoba noastră. Mă duc să mă uit să văd dacă mi-au scăpat ceva fuste. Știu sigur că avem o fustă verde pe care trebuie să vă arăt, dar nu știu dacă mai avem și altceva. Am găsit și fustele, că-s 2 la număr. Asta e prima, mi-a plăcut atât de mult încât mi-a fost greu să o las în magazin. Nu e 100% pe stilul meu, dar sigur o să-i găsesc eu o întrebuințare. O pot lua la un eveniment, acum pe iarnă, cu ceva crop top mai sclipicios, nu știu, o să mă gândesc, o să văd când și cum o să o port, dar vreau să o port pentru că îmi place prea mult. Mă simt ca o sirenă în ea, dar într-adevăr nu e cea mai confortabilă piesă din garderoba mea, pentru că simt că mă strânge, dar nu e neapărat că mă strânge, e un material de așa natură care nu se întinde și parcă te sufocă. Și cămașa e de la Uniqlo, dintr-o colaborare cu Marni și mi-a plăcut atât de mult încât mi-am luat și o roche din aceeași colecție, dar rochea asta are o lungime ușor dubioasă. Am zis că poate acum pe toamnă să o port cu dres negru și cu bocanci, dar n-am probat-o exact să văd. Cam asta era în capul meu. Hai să punem și rochea pe mine. Am pus geaca asta din piele pe mine ca să văd cum aș putea să o iau acum și îmi place combinația asta. Încercați să vă imaginați că port dres negru și bocanci, niște bocanci așa un pic mai înalți, dar vedeți care e problema? Că are o lungime ușor incertă, că e cumva un pic deasupra genunchiului, dar nu suficient de mult deasupra genunchiului. Cred că mi-ar fi plăcut și mai mult și mi-ar fi fost mai ușor să o port dacă era așa cu o palmă mai scurtă sau cu o palmă mai lungă. Adică să știu o treabă. Dar pot să mă joc cumva cu ea, pot să-i pun o curea cumva în talie și să o ridic din curea. Mai ales dacă vin și cu o jachetă peste, pot face lejer acest artificiu. Și acum să dau jos și geaca ca să o vedeți și fără nimic peste. E așa o rochiță de fată cu minte, nu știu cum să zic, mă duce cu gândul la școală, mă duce cu gândul la Anglia. Și mi-a plăcut și combinația de materiale. Avem bumbac în partea de sus și fusta, sau mai bine spus partea de jos, e făcută dintr-un material satinat și avem așa și pliuri. Ținuta asta e 100% pe stilul meu și vreau să vă arăt cămașa. Încă n-am avut ocazia să o port. Avem aici eticheta 2480 de ieni, dar uitați-vă la acest guler.
e superb. Mă duce cu gândul la marinari. Nu știu de ce, dar acolo zboară gândul meu și aveau așa și pe alte culori și acum mă oftic că nu mi-am mai luat măcar încă una, o altă nuanță, pun crem, pun roz, pun negru, nu știu, că aș fi putut să am o cămașă și pe negru și atunci când purtam cămașa neagră să vin cu niște pantaloni într-o culoare mai deschisă, nu? Sau să fac combinația cu pantalonii gri de mai devreme, ăștia de aici care sunt aici leșinați pe canapea. Dar e superbă cămașa asta și vreau să încercăm să o purtăm cu o vestă peste, să ne jucăm un pic ea, să vedem ce iese. Avem așa o variantă, din nou o vestă care este deschisă la spate, putem să facem noi funda de aici cum vrem și vedeți cât de mult volum îmi adaugă acest guler, deci în partea de sus ar trebui să pun niște cercei ceva mai mari, ca ochiul să se ducă aici, deci ăsta să fie centrul ținutei mele și în picioare ceva lejer, poate niște sneakers sau am putea să punem acești pantofi de la Dr. Martens. Sunt tot așa proaspăt achiziționați, deci cred că nu e iarnă în care să nu-mi iau o pereche de Dr. Martens și am bocanci de la Dr. Martens pe care îi port de 4 ani, 5 ani, adică sunt încă într-o stare foarte bună. Știți bocancii ăia ai mei cu flori? Ei bine, încă i-am și încă îi port. Și anul ăsta am zis, hai să nu-mi iau bocanci, hai să-mi iau ceva ce nu am. Și am găsit acești pantofi din noua colecție, vedeți că încă nu i-am purtat. Îmi place că avem aici o textură și un pic de piele matlasată și taiga mi-a adus să vedeți că și el și-a luat ceva din aceeași colecție, dar și-a luat bocancii, adică ne asortăm, ce să mai... Am vrut și eu să-mi iau bocancii ăștia, dar el a fost mai rapid ca mine și am zis, bine, dar să știi că vreau și eu ceva cu talpă de-asta la Prada și cu material matlasat și așa am ajuns eu la pantofi. Bine că eu mi-am luat prima pantofi și tu ai zis că te mai gândești. Că ai zis că nu-i vrei, dar nu-i vrei și până la urmă și-a luat bocancii ăștia și după au lansat alte câteva perechi de bocanci și taiga s-a îndrăgostit de o altă variantă și așa a ajuns să ia și pe ăștia. Deci iubitul meu și-a luat 2 perechi de Dr. Martens. Ce să mai? Te auziți-l pe taiga acolo pe fundal. Nu știu dacă v-am zis, dar zic încă o dată în caz că nu v-am zis și dacă am zis o să tai la montaj. Vestele în stilul celei pe care o am acum pe mine sunt foarte populare în Japonia și găsim veste de genul în 100 de variante, dar am observat că în Coreea sunt populare vestele cu nasturi. Asta n-am luat-o din Coreea, am luat-o din Japonia, dar mi-a fost foarte greu să o găsesc, pentru că toate vestele pe care le găseam acolo erau ca cea pe care o am acum pe mine. Și eu am rămas cu gândul la cele din Coreea. Deci așa mă oftic că n-am făcut o mini-sesiune de shopping când am fost acolo, că am rămas cu gândul la multe piese vestimentare și apoi am ajuns în Japonia și am început să le caut și mi-am dat seama că stilurile și trendurile diferă foarte mult de la o țară la alta, adică ce e în trend în Japonia nu e în trend și în Coreea și ce e în trend în Coreea nu e în trend și în Japonia. Și zic, ok, bine, o să urmăresc ceva mai de aproape, să văd ce se întâmplă pe viitor și data viitoare când mergem în Seul o să merg pregătită, o să stăm și un pic mai mult și o să ne luăm și bagaj de cală pentru că au foarte multe haine drăguțe la prețuri foarte accesibile. Hai să punem și vesta asta pe mine și asta are etichetă, e de la GU și am prins-o la reducere, deci vedeți, n-a fost sold out, n-a fost așa iubită că e cu nasturi, nu e cum se poartă în Japonia și de aceea n-a avut succes și am luat-o cu 1490 de ieni, 1490 de ieni, 40 de lei aproximativ. Nu prea îmi place vesta asta în combinație cu cămașa pe care o am acum la mine. Voi ce părere aveți? Eu aș lua-o mai repede cu o maletă sau cu ceva care să-mi arate deschizătura asta în V, care e foarte adâncă. Nu, cu gulerul ăsta parcă nu e ce trebuie. Poate pantalonii de vină. Nu cred că sunt pantalonii de vină. Nu, aici mă deranjează ceva vizual. Dar vesta e mega cute. Mai insist un pic pe acest aspect. Avem tăieturi pe lateral. Bum.
Din nou am luat-o într-o mărime mai mare și aici doi nasturi și aia e. Mi-aduce aminte de vestele pe care le purta bunica, că ea purta veste cu nasturi în față. Fix asta îi ziceam și lui Taiga. Hai să mergem să-mi caut și eu o vestă ca bunicii mele. O să o port și desfăcută, dar cred că își pierde din farmec. E mai faină dacă o închizi. Acum depinde, că uite, cu cămașa asta, parcă desfăcută se vede mai bine, că nu mai avem așa multe tăieturi aici și lăsăm gulerul să shine, dar tot nu-mi place, tot nu-i ce trebuie în combinația asta, adică merge, dar nu prea merge. Uite așa, o combinație basic și cu ocazia asta am și o idee de reel. Pot să vin cu o ținută alb și negru, o ținută basic și apoi să prezint cum acea ținută se poate schimba doar din jachete, pentru că practic asta o să facem noi acum. Începem cu jacheta mea din blugi, deci în fiecare an îmi iau o geacă nouă din blugi și o pereche de bocanci. Cam asta e regula la mine, că astea sunt niște piese pe care le port și jachetele din blugi de la Levi's sunt pe sufletul meu, deci cred că nu e geacă de la Levi's pe care să zic că am luat-o și n-am purtat-o și că am lăsat-o acolo. Cred că o singură dată am dat greș pentru că mi-am luat o geacă mult prea pe corp. Așa se purta în perioada respectivă și eu încă de pe atunci parcă simțeam că nu mă regăsesc în trendul respectiv. Dar acum am învățat minte, nu mă mai iau după trenduri. Port ce vreau și ce îmi place și în ce mă simt eu bine. Cred că asta e cel mai important. Geaca asta e foarte diferită de tot ce am eu în dulap și asta din cauza mânecilor. Mânecile sunt făcute să vină foarte oversized și avem un șnur aici cu care le prindem și le oferă efectul ăsta de clopot. Plus, geaca în sine e făcută să fie oversized, deci nu mi-am luat eu o mărime mai mare sau ceva, asta e mărimea S și așa vine. Și cu siguranță e o geacă pe care o să o port mult și bine de acum încolo, o să vă plictisiți de mine în geaca asta. Știți, geaca, uite, asta pe care mi-am luat-o cu 2 ani de la Levi's, tot așa purtată și iar purtată și iar purtată și o am aici în prim plan pentru că încă o port. Este o geacă foarte grea, plină de strasuri și e un pic oversized, dar culoarea diferă. Deci atunci când îmi cumpăr geci din blugi, încerc să-mi iau geci în culori diferite. Uite, anul ăsta mi-am luat un albastru mai închis. Anul trecut mi-am luat una pe gri. La anul, nu știu, ar trebui să-mi iau una pe negru, că pe negru n-am. M-am zis că e anul și geaca de blugi. Da, deci o ținută basic merge cu orice peste. Asta este o jachetă pe care am luat-o de la Nike, de la Outlet, Taiga a găsit-o, de fapt am găsit-o împreună pe ultima 100 de metri, plăteam ceva pentru tine, niște șosete, nu mai știu ce și-a luat Taiga și zic, stai așa, ce e aia? Și Taiga zice, pare faină, hai să vedem. Cam așa vine din spate, nu știi cu ce să te îmbraci, ia niște pantaloni negri, un tricou alb și aruncă orice geacă din garderoba ta pe tine și gata, ești pregătită sau pregătit să ieși din casă. Ăsta e un cardigan de la So-So, un brand japonez care se inspiră din portul tradițional japonez. De exemplu, cardiganul ăsta este inspirat din haori. Eu am strâns foarte tare mânecile, dar pot să le las un pic mai loose. Stați să văd dacă mă descurc o singură mână. Uitați, ceva de genul. Apoi pot purta acest cardigan așa, deschis, sau putem să-l purtăm așa, închis și vedeți, se petrece fix ca un kimono. Și dacă îl închid, pare a fi o bluză, nu un cardigan. O jachetă din piele întoarsă de la Coach. Am găsit jacheta asta la super preț, la un second hand. Jacheta e cu etichetă, deci e nepurtată, nou-nouță și am luat-o cu 350 de lei undeva pe acolo, poate aproape de 400 de lei, nu mai țin minte exact, dar știu că am dat până în 500 de lei pe ea. Bine, am pornit de la 300 și am ajuns la 500. Ideea e că am găsit-o la un preț bun, pentru că prețul ei inițial ar fi fost peste 4000 de lei dacă o luam din colecția nouă de la Coach și vedeți, din nou, merge bine cu ceea ce port acum pe mine. Și am semi-terminat, mai avem 3 piese, o cămașă,
De la Levi's, o cămașă pe care taiga mi-a ales-o, trebuie să o pun pe mine că nu vă dați seama așa pe umeraș. Așa pare o bluză cu niște mâneci clopot și aia e, dar mânecile sunt foarte bufante. S-a schimbat povestea, cam așa vine și deja îi pare altceva, nu? Una e să vezi o piesă pe umeraș și alta e să o vezi pe om. Da, e pentru prima dată când văd o bluză din denim cu umeri foarte bufanți și fiind dintr-un material tare, își păstrează forma foarte frumos. Și o altă combinație care parcă merge. Nu mi-am luat cămașa invers, e o cămașă de la Uniqlo, tot așa în colaborare cu Marni, care este făcută să fie purtată cu spatele în față. Și da, știu, zici că e o greșeală, dar îmi place greșeala asta. Cred că undeva prin 2018 era trendul ăsta să porți cămașa cu spatele în față și acum văd că cei de la Marni au încercat să readucă cumva trendul ăsta în focus sau nu știu ce au vrut să facă pentru această colaborare, dar îmi plac pliurile din față. Chiar zici că așa am vrut eu, să-mi iau cămașa cu spatele în față, nu? Încă am eticheta când am purtat-o și ținuta asta e așa o ținută 100% pe stilul fetelor din Japonia, exceptând culoarea. Culoarea cămășii e un pic prea tare. Fetele din Japonia cam fug de culorile astea neon. Ele optează foarte mult pentru culori pastelate sau pentru non-culori. Am omis ceva? Am omis ceva? N-am omis nimic. Mai am rochia asta neagră de la Second Hand, o roche simplă neagră pe care ați văzut-o când am făcut vlogul cu Secondul și astea sunt două genți tot așa luate de la Second Hand. Mărgelatele mele, o mărgelată pe alb și o mărgelată pe negru. Sunt genți pe care le port destul de des, de aceea le am aici și era cât pe ce să uit de fusta asta verde. Fustă pe care am menționat-o mai devreme, o pun pe mine că așa v-am arătat-o și în magazin, dar nu v-am arătat-o pusă pe mine. Faceți abstracție de la cămașă, ne focusăm pe fustă acum. Am vrut să vedeți că mi accentuează talia și e mai lungă pe lateral decât în față, dar nu e o diferență foarte, foarte mare și o să port fusta asta cu o maletă neagră, cu o geacă din piele, cu niște bocanci și gata sunt. O ținută simplă, probabil o să iau bocanci negri cu geacă din piele neagră, cu o maletă tot așa neagră și piesa de rezistență o să fie această fustă verde. Uitați și din spate cum se vede. Cred că am pus-o eu un pic strâmb sau am pus-o invers, nu știu exact, dar vai, se strânge materialul de la cămașă și nu-i bine. Ia să o scot așa. Cred că o vedeți mai bine dacă luăm cămașa de aici și cred că am terminat. Cred că ăsta a fost haul-ul. Nu, mai avem încălțăminte, mai avem două perechi de sneakers, niște Dunks pe portocaliu. Ăștia sunt o ediție limitată de Halloween și așa fericită am fost că i-am prins și în magazin. Și apoi o pereche de Jordan 1, niște sneakers pe care tot așa i-am prins în magazin. Sunt clasicii Jordan de la Nike. Nu prea am ce să vă zic despre ei. Deja i-am zgâriat pe aici pe colo și mai am încă o pereche de Jordan de la Taiga. Deci chiar am trecut pe Nike acum, dacă în urmă cu vreo 2-3 ani eram foarte setată pe Adidas, pe Yeezy și pe sneakers și de la Adidas. Acum am migrat și mi-au mai multe perechi de sneakers de la Nike. Nu știu ce s-a întâmplat, cred că m-a și influențat Taiga un pic pentru că el a fost cu Nike de la început. Și hai să mă întorc la ținuta aia basic, să probăm și geaca din piele pe care am luat-o cu Madi. Și asta e tot ce mi-am luat de când m-am întors din Japonia. Vreau să merg să-mi mai caut încă o jachetă din piele de biker cu multe paciuri colorate, vedem ce găsesc, dacă o să găsesc. Și hai să mă îmbrac înapoi în hainele mele de casă și să mergem să gătim ceva de seară.
Astăzi avem o zi întreagă cu ea, vă iau cu mine și în bucătărie pentru că am învățat niște tehnici noi de la mama lui Taiga și vreau să vi le prezint și vouă. În primul rând, am întrebat-o cum se face orezul în stil japonez dacă nu ai aparat de orez. Și m-a învățat, sincer, nu mă așteptam să fie atât de ușor și acum de seară vreau să pregătesc porc cu ghimbir. Eu v-am mai arătat rețeta asta la un moment dat, dar atunci am folosit o pastă de ghimbir. Astăzi o să folosim un ghimbir proaspăt și la fel e o rețetă pe care am luat-o de la mama lui Taiga. Când am fost, am stat pe lângă ea prin bucătărie și am mai învățat una alta și am zis ok, varianta asta e mult mai bună, mai gustoasă și are o aromă mai intensă de ghimbir și se face și foarte ușor. E așa o rețetă ușoară cu un twist, cu un accent japonez. Și o să începem prin a face orezul la tigaie. O să folosesc o tigaie adâncă. Am spălat aici 300 de grame de orez și la 300 de grame de orez folosim 350 de ml de apă. Eu o să pun deja orezul în tigaie și pe lângă tigaia adâncă avem nevoie și de un capac. Pentru că orezul ăsta se face cu capac. O să vedeți cât de ușor e. Se face singur. Deci e ca și cum îl pui la aparat, dar nu îl pui la aparat, îl pui la aragaz. Să măsor eu repede 350 de mililitri de apă. Sper că am spus mililitri mai devreme și n-am spus grame. Și când se face orezul, noi începem să pregătim carnea de porc și sosul pentru carnea de porc. Ideea e că dacă punem prea multă apă, o să ne iasă orezul mult prea moale și orezul japonez e între moale și tare. De exemplu, Taiga preferă ca orezul să fie un pic mai tare, să nu fie foarte moale. Noi în România îl preparăm ceva mai moale. Deci cred că și aici e o diferență culturală, aș spune. Da, și asta e. Am pus orezul, am pus apa, pun capacul, o să mut eu pe ochiul de aici, că e focul mai mare. Lăsăm focul cât mai mare până când apa o să dea în foc și apoi o să punem focul pe o treaptă mai mică pentru 5 minute. În tot acest timp nu amestecăm, nu ridicăm capacul. Deci lăsăm așa tigaia pe foc și nu ne apropiem de ea, doar că o să ne jucăm un pic cu focul. Cam asta e toată șmecheria, cum îmi place mie să zic. 5 minute pe foc mic, după 5 minute iar dăm pe foc mare pentru încă un minut și oprim focul și lăsăm orezul cu capacul pus pentru 10 minute și gata, orezul japonez. O să vă arăt oricum pe parcurs și vă mai menționez odată toți acești pași. Și acum hai să ne apucăm de sosul pentru shogayaki. Pentru sos avem nevoie de un ghimbir, 2 linguri de mirin, 2 linguri de sos de soia și jumătate de ceapă. O să folosim și cealaltă jumătate la această rețetă. O să călim ceapa, dar un pic mai târziu. Ăla e ultimul pas. Hai că a dat în foc. Și acum îl lăsăm așa. Trebuie să pun eu timerul pentru 5 minute. Ia să ridic un pic, să se ducă bulbucii ăștia la o parte. Și acum punem capacul înapoi și focul cât mai mic. Între timp am curățat ceapa și gimbirul și o să mai avem nevoie și de o lingură de zahăr, că am uitat să menționez mai devreme. Stați așa că a trecut minutul, oprim și focul și lăsăm aici pentru 10 minute. Ia să pun iar timerul ca să știu exact când au trecut 10 minute, că după putem amesteca orezul. Și acum hai să ne întoarcem la gimbirul nostru. Trebuie să-l radem. Asta e partea cea mai dificilă, sincer, dar nu ne ia mai mult de 3 minute. Dacă folosim mai multă carne, atunci dublăm cantitatea. De exemplu, eu o să fac acum 400 de grame de carne, cât să mâncăm la o masă. Și acum radem și jumătate de ceapă. Asta e. Hai să vedem cum se prezintă orezul, pentru că au trecut cele 10 minute. Bum!
Arată fix ca la aparat. O să-l mai las un pic și după o să mă întorc la el și o să-l amestec. Ne întoarcem la sosul nostru magic, asta este măsurătoarea pe care o să o folosesc și începem cu 2 linguri de mirin. Eu o să dublez cantitatea, că până la urmă am zis că o să fac toată carnea pe care o am în frigider. 4 de sos de soia. Ăsta e și motivul pentru care am mai tăiat încă o ceapă mică. 3. Desfacem ghimbirul. Asta o să-l pun așa direct, că trebuie să punem câteva bucăți de pulpă. Eu pun din ochi, așa face și mama lui Taiga, în funcție de cât de puternic vrem să fie gustul de ghimbir. Și acum pulpa care a mai rămas o să o stoarcem bine, că de acum avem nevoie doar de sos, doar de lichidul ăsta de ghimbir. Trebuie să pun 2 linguri la cantitatea asta. Sper că am scos 2 linguri. Una? Da, am scos 2. Și restul pulpei o să o mai storc, pentru că ce ne-a mai rămas de aici o să aruncăm rapid peste carne. Stați că mi-e greu să și vorbesc, să și dau din mâini. Luăm 2 linguri de ceapă rasă. Una. Și încă una. Jumătate de ceapă rasă, e cam pentru cantitatea asta. Și 2 linguri de zahăr. Amestecăm bine. Și acum scot porcul. Am luat așa o bucată mare de cotlet de porc. Dacă vrem putem să curățăm grăsimea asta, dar mama lui Taiga în principiu păstrează și grăsimea și avem nevoie de un cuțit care taie cât mai bine, pentru că feliile de porc trebuie tăiate foarte subțiri, maxim 3 mm. Cam așa trebuie să fie. Nu mai avem ulei. Da, o să folosesc ulei de susan. Am uitat să cumpăr când am ieșit la magazin. Am uitat. O să-i schimbe un pic aroma, nu? Uleiul de susan. Hai să vedem. Punem carnea pe tavă, am uns tava cu ulei. Și o să fulguim niște făină peste carne. Un pic, nu prea multă. Nu am reușit să tai carnea așa cum mi-aș fi dorit. Mi-am dat seama că n-am cumpărat cotlet. Deci eu puteam să jurchi cotlet. Și după ce am început să o tai, am zis, stai puțin, asta nu e cotlet. Și e ceafă. Dar era și mai grasă. Ia stai că nu le-am pus bine. Încerc să nu le suprapun ca să ajungă făina pe toate. Să-mi iau carne de la măcelărie, nu știu ce m-am dus la Carrefour. M-am dus la Carrefour că am sperat să mai iau niște SpongeBob pentru Mira, dar nu mai aveam. Mă spăl pe mâini și vin cu făină. Ideea e că mama lui Taiga pune un pic de zeamă de la ghimbir peste bucățile de carne înainte de a veni cu făină. Dar punem și noi acum și după mai completăm cu făină. Așa. O aromă extra de ghimbir. Mama lui Taiga pune și sake, dar n-am sake. Sake de gătit. Deci partea asta de preparare durează destul de mult. Să zic vreo oră cu tăiat de ceapă, cu ras de ghimbir, cu feliat de carne. Și după aia preparatul în sine e gata în 10 minute.
Și acum partea de gătire se face în 3 pași. Începem cu carnea, o prăjim până devine aurie, scoatem carnea, călim ceapa, iar apoi peste ceapă adăugăm carnea și venim cu sosul preparat mai devreme. Partea asta chiar nu durează mult. Doar că e nasol că nu putem să punem toată carnea deodată, nu e bine să le suprapunem și trebuie să le gătim pe bucăți. Hai să vedem ce se întâmplă aici. Am amestecat taiga orezul și chiar arată ca orezul de la aparat. Și acum, ca să-l pun frumos pe farfurie, îl pun într-un bol. Am umezit un pic bolul. De asta să opresc hota ca să ne auzim mai bine. Gata. Și punem pe farfurie. Așa, perfect. Așa, și vreau să pun un pic de susân pe orez. Și tada! Asta este farfuria mea. Bine, aici varză și roșii. Și gata. Poftă bună! Ne e foame, dar nu mai stau să toc varză. Mâncăm acum, repede. Mira la masă! M-am întors la dezastru, trebuie să iau toate hainele la mână să le organizez cumva, dar noroc cu voi că probând aici am venit și cu 3 idei de reel-uri. O să facem reel-ul cu o ținută basic și jachete diferite ca să vedem exact cum se schimbă o ținută doar din jachete. O să facem ținute alb-negru și am mai zis ceva, mi-am notat acolo, nu mai știu acum. Și cam asta a fost pentru astăzi. Noi ne revedem data viitoare cu un nou vlog. Vreau să le mulțumesc din nou celor de la Surfshark pentru că au sponsorizat vlogul de astăzi și să vă reamintesc că găsiți link în descriere și mai multe informații acolo în caz că ați sărit peste partea de la început. Eu v-am pupăcit, vă pupăcesc și vă doresc o săptămână cât mai productivă și cât mai frumoasă. Ne vedem data viitoare. Și să știți că data viitoare nu cred că o să fie vineri, pentru că vineri o să fiu în București și o să fiu cu multă treabă. E acel proiect despre care v-am spus și despre care am zis că momentan nu pot să vorbesc, dar e un proiect foarte mare și pentru care am multe emoții și da, vedem ce o să iasă. Dar ideea e că vă anunț de pe acum că s-ar putea să nu avem vlog vineri. Dar vă anunț eu și pe Instagram. Pa!